Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit astăzi la un nou videoclip. Știți că asta este partea a doua. O să încerc să fac o serie, doar o să încerc. Dar ceea ce am văzut eu să vă întreb în part 1 înseamnă la voi ninge, scrieți în comentarii. Acum știți deja regula, dacă nu știți, vă rog să urmăriți partea 1. Bun. Știți că v-am promis că în part 2, adică acum, o să în vârf o să punem steluțe. Nu se poate, dar promit eu că într-un nou videoclip din seria aceasta o să punem. Cred că o să fac 5 episoade, 5. Atât de al doilea, urmează 3, 4, 5. Îmi fac o mică serie doar. Bun, haideți să începem. O să vină și Rebecca, cred că puțin mai târziu. Rebecca, haide vină și tu să ne spui ceva, pentru că începem împodobirea. Da, împodobirea începe să devină frumoasă. Da, e destul de frumoasă, Rebecca. Avem o pangă. Ce vrei să faci cu pangărica? Pune-o. Dar nu putem acum. Bine, o să punem în part 3, o să în part 4, chiar în part 5 dacă e. Dacă ține seria, cât vreau eu să țină, până la 5. Aici Rebecca ia niște globulece. Dacă ține seria. Hai să vedem ce luăm. Eu iau pe acesta, are defecțiune. Acesta l-am arătat și haideți să luăm alt glob atunci. Asta cu scripici. Da. Așa. Haideți să împodobim. Mare și antiglob. Ai luat o mică globuleț cu o fundiță, nu știu cum îl pui tu în braț, dar be. Ușor. Uite. Bravo, așa. Bun. Deci. Bun. Aici avem crenguța și globul. Bun. Stai că să nu cadă, că-l pun eu. Rebecca, ridică globul. Unde? Și-a dus sub brad. Bun. Că Rebecca îmi ridică globul. Asta că ți-l pun eu. Îl pun eu, așa. Ia uite ce am găsit. Data trecută am găsit o miniatură. O, a găsit un mini Moș Crăciun. Rebecca ar trebui să mai fie. Ia vezi. Haide, deci aici avem crenguța ăsta. Am găsit o de-asta adevărată. Bun, Nu ia. știu ce caută. O de-asta adevărată. Lasă-l acolo, Rebecca. Îl punem noi în part 3. Dacă știți curios ce a găsit Rebecca, Nu e adevărat. știu. Dacă sunteți curios ce a găsit Rebecca, apăsați pe butonul de like, subscribe și scrieți în comentarii dacă la voi ninge. Doi clopoței? Unul albastru și unul pentru fete. Bine, dă-mi unul. Uite că a căzut pe undeva pe aici. Așa. Rebecuța, ia spermeu. Păi, îl pui tu. Puteți mai tu. Bine. Așa. Haideți să mergem să mai luăm un globuleț. Cutia cu globulece. V-am arătat-o în mai multe episoade. Cine nu știe, gata. Să aleg pe acesta. Gata. L-am luat. Păi de ce în cutie? Cutia zdrăbește, dar bradul... Ia uitați. Poate că cutia nu mă aproape, că nu mai e globul, dar e important să împodobim brăduțul. Păi să nu știu că trebuie să mai fac miniature. Cred că nu știu de unde sunt. Am găsit o miniatură de asta. Bine, până. Dacă știți corect ce miniatură globuleț a găsit, apăsați pe butonul de like. Și subscribe și scrieți în comentarii dacă la voi ninge. Partea 2 se va încheia în curând. Dar haideți să mai luăm niște globulețe. Cred că o să le iau pe acesta. Că nu știu, e frumos. Și cred că o să mai am eu niște globulece.